Vă mulțumesc că ați venit. Am vrut să facem ceva prietenesc. Am chemat toți prietenii noștri. Și uite că aici e ceva frumos. Nu ne gândeam să fie mai mult de 10-15 persoane. Am anunțat cu 5-6 ore sau maxim 24 de ore înainte pe toată lumea. Și aici e ceva frumos. Azi e și ziua mea. Și ai vrut să faci și ziua lui Live to See. Exact. Aici Live to See e ce am muncit noi în ultimii, cred că 3 ani de zile. Avem Live Manca, avem copii mași, ambele sunt copiii noștri, dar am ajuns să fim la Live to See. Experiența noastră care am luat-o de la copii mași, de a face un design extraordinar, e Erol pe aici, nu știu, Live Max să facem partea de uzabilitate bună și partea de programare, partea tehnică foarte bună. Am trecut 96 de criterii anul trecut la GPEC și am zis să facem Live to See. Live to See am îmbinat ce înseamnă un magazin online, ce am îmbinat la Live Mail și partea de design foarte, foarte bună. Nu vreau să fiu emoționat să ziceți acum ce este Live to See? Presupun că toată lumea se întreabă ce este Live to See. Live to See este un soft care vă ajută să faceți un magazin online. Totul foarte ușor. Deocamdată nu puteți să faceți în 5 minute, dar în viitor o să puteți face chiar în 5 minute. Noi vrem ca în piața din România de comerț online să venim cu o soluție pentru a ajuta toți comercianții. Să poată să-și vândă produse online, să se intre pe o piață de 7-8 milioane de români care accesează internet. Sunt o grămadă de soluții și Cubo aici este concurența noastră de are microfoane. Da. Dar interesul nostru nu e să intrăm în concurență sau să... Trebuie dezvoltată piața. Trebuie dezvoltată piața. Asta este problema. Piața este în jur de 250-300 de milioane în România și trebuie să o ducem undeva la 1 miliard. Așa se zicea în 2008. În 2010 ar fi 1 miliard. Dar încă n-a ajuns. E tot 250 de milioane și problema... Și a venit și criza. Și în Live to See noi am zis să îmbinăm toate lucrurile astea, să facem cât mai ușor posibil să poți face un magazin online la niște costuri foarte ok. La nici 50 de euro pe lună, orice persoană poate să-și facă un magazin online. Am îmbinat partea tehnică, partea de administrare este foarte ușoară. Vom oferi 24 din 24 vom oferi asistență telefonică. Deci nu asistență prin e-mail, dacă sună la un număr de telefon 24 o persoană care îți răspunde și te ajută cu orice probleme ai tu. Vrem să nu întâmpinați probleme. Clienții noștri vrem să nu întâmpine probleme în a face comerț online. Asta înseamnă, vorbea mai devreme, cred că Aurelian aici, am cumpărat o soluție de 20.000 de euro și n-aveau 40 de euro să schimbe TVA-ul. Și au luat în jur de 10.000 de produse manual și le-au schimbat TVA-ul la 10.000 de produse manual. Fiecare în parte ca să nu dea 40 de euro. Noi la Live to See nu o să se întâmple chestia asta. Noi o să ajutăm fiecare client să vândă online. Ne vei plăti o taxă anuală și în baza taxei respective noi te vom ajuta tot timpul anului, cu facilități, cu experiență care o avem de 3 ani de zile și te vom ajuta să faci comerț online în orice piață din România, în funcție de orice domeniu de activitate care îl ai, poți să vinzi online. Vei avea interfețe personalizate pentru orice domeniu de activitate. Dacă ai vinzi pizza, vei avea un model de template pentru pizza. Dacă vinzi IT, ai pentru IT. Orice se poate vinde online. Cam asta este Live to See. Deci este o soluție care te ajută să scrii produse online. O întrebare. Ține și nouă ce înseamnă Live to See, numere, de unde vine numele Live to See. Eventual dacă poți la Live Band și la celelalte două, adică la copimaj e ok. Dacă nu, măcar un Live to See de astăzi. Live vine de la a face lucrurile mult mai repede. Deci ați îndeplinit și tu si de 2 ori comerț. Ok, asta. Deci noi suntem
Care de comerț? 2 ori mai Care bun cele ca, două? ca Ah, comerțul... Comerț la pătrat sau cumva? Nu, comerț online. Deci De vrem să 2 facem ori comerț totul- înseamnă comerț online sau cum? Nu, vrem să facem 2 ori mai bine partea de, Ok, gata, de doar mai comerț bine, online. ok. Adică pe frontend și pe administrare. Hai mă că mi-ai zis mie, pe frontend și pe administrare, de acolo. Să fie de 2 ori mai mult. Concurență, da. Dar Copimaj ce înseamnă? Copimaj. Copimage din 1995 este compania care a fundat-o tatăl meu, cred că e aici. Aici mi s-a părut mie că la seamănă a doua. Și a făcut-o de la copii, venea el, tata se ocupă cu copiatoare, la copii copiatoare și mări sunt de la inițialele numelui. Mihai, Alexandru, Ana și familia respectivă. Vrem ca din Copimaj să ducem, să facem o companie de software la nivel global. Deci anul viitor vom ieși pe piața globală și vom puncta cu softul nostru și la nivel global. Vom deschide un birou în Silicon Valley pentru a oferi experiența noastră și soluțiile găsite de noi la nivel global. Am văzut multe probleme la nivel global de comerț. Vorbea lumea de AdWords, de Google, 54% din veniturile Google sunt din comerț online. Dacă ai bani și bagi în comerț online, înseamnă că faci vânzări. Dacă nu ai bani, nu poți să faci vânzări. Noi vom localiza puțin cumpărăturile la nivel global. Vei face cumpărături din zona ta, online, la cel mai bun preț sau la cel mai bun customer service. Asta va conta. Produsele sunt la fel peste tot. Cumperi laptopuri de la 10 magazine online sau 100 de magazine. Ideea este cum te servește pe tine ca și client. Vrei să fii servit mult mai bine. Vrei să faci cât mai ușor comanda respectivă. Nu vrei să ai probleme. Bine, și cât de curat e ăla care îți bate la ușă. Asta contează. Asta e altă discuție. Când concurați cu Shopify? Cu Shopify? Păi de anul viitor. Asta să știi că se înregistrează și... Da, deci... Deci, asta este... Zine ce ți-a fost cel mai greu cu echipa tehnică. Echipa tehnică. Obstacolele în comunicarea cu oamenii, cu Geeksheet. Echipa tehnică, în păcate, nu este aici, este în Iași. Ne-am gândit că este mult mai important să se ocupe de dezvoltarea produsului, să fie ok la momentul lansării. Mâine toți utilizatorii înregistrați, avem 22 de utilizatori înregistrați, vor avea user și parolă, magazinul lor online demo pentru a testa platforma Live2C. Am lucrat la partea de administrare, am făcut foarte ușoară pentru orice om, indiferent de cunoștințele de navigare pe un calculator, poate să administreze Live2C. La nivel de comunicare, la nivel de ușurință în utilizare, este foarte ușor de administrat Live2C. Și partea din față este, în următoarele luni, vrem să demonstrăm, să dezvoltăm template-uri pentru fiecare domeniu de activitate. În momentul ăsta avem decât un simplu template, care îl customizăm în funcție de client, dar în următoarele 6 luni vom dezvolta pentru fiecare domeniu de activitate. Când vei vrea să îți deschizi un magazin online, îți vei alege exact template-ul tău, îți vei customiza logo-ul, partea de magazin și le vei face unic și poți vinde produsul online. Dacă până acum un cost minim vrei să vinzi produsele pe ocazie sau pe eBay, de acum înainte poți vinde prin Live2C cu brandul tău. Deci pur și simplu ai brandul tău pe internet. Chestia aia cu live support-ul tot timpul, când vrei să o lansezi? Că n-am fost foarte atentat pe aia. Încă de astăzi de la lansare. Scrie și pe acolo pe site ceva de treaba asta? Da. E importantă treaba asta, foarte. E o persoană care îți va răspunde 24. Nu, acum că e Vă aștept cu telefoane și o să răspunde. Nu dă răspunsul la telefon, da? Dacă e nevoie, vă răspund eu. Dacă oricând clientul este cel mai important pentru noi și vom oferi tot ce are nevoie. Nu vom face diferențe, fie că este platforma business, fie că este platforma de stat, nu vom face diferențe. Vom trata fiecare client la fel. Vom servi cu tot ce are nevoie. Dacă va avea nevoie de o colă la ora 3 noaptea, poate noi vom face
Bine de știu. Bine, ce clar că trebuie. Chiar. Vă mulțumesc.